Salutare și bine te-am regăsit! Toate tehnologiile pe care le-am introdus în casa Buhnici vor deveni obișnuite pentru toată lumea în vreo 10 ani. Cam pe atunci o să ne obișnuim și cu astfel de autobuze electrice autonome. Asta, spre exemplu, nu are șofer, are doar câteva lucruri pentru pasageri și face naveta de colo-colo prin curtea unui hotel aici, o stațiune sau prin Las Vegas, unde l-am mai văzut. Dar să revenim la casă pentru că principiul este similar. Am introdus o grămadă de tehnologii care să funcționeze autonom. Toate aceste tehnologii merg cumva de capul lor și sunt integrate în standardul pasiv. E un standard care cred eu că ar trebui să devină obligatoriu sau ceva de genul ăsta, pentru că și noi trebuie să ne obișnuim cu o tehnologie inteligentă în construcții care să funcționeze fără intervenția noastră. Trebuie să cerem mai mult de la casă decât metri pătrați. Spre exemplu, acum în casa mea este destul de bine. Sunt vreo 24 de grade Celsius constant, iar ventilația e la vreo 20%, indiferent cât de cald este în timpul zilei, dacă e caniculă sau răcoare pe timp de noapte, când august a început deja să fie un pic răcoare. Știu asta pentru că am tot felul de senzori, inclusiv unii românești, se numesc Urad Monitor și o să mai vorbim despre ei pentru că fac tot felul de raportări interesante. Despre energia folosită inteligent și cu moderație este așadar viitorul. Poate am făcut o introducere un pic cam lungă, dar trebuie să vorbim despre asta, pentru că rămânem fără timp. Schimbarea climatică este aici, iar problema este mai gravă decât credeam. Poate crezi că e o problemă pe care o să o rezolve niște oameni de știință undeva acolo, însă Alex Moore este climatolog și istoric la Harvard și nu este optimist. Am stat de vorbă cu el recent. If we continue with climate change, if we continue with extreme weather events, we're going to have to spend a lot of money addressing these issues, fixing the problems, fixing the infrastructures that get destroyed every time there's a hurricane. How bad is it actually? So we can see some Billions of dollars, trillions of dollars every hurricane. The problem is not we don't only get any hurricanes in Europe. What should No. we care about? I mean, in Europe, you can care about absolutely increase in temperatures across the continent, and not only in Europe, but also in the Middle East and sub-Saharan Africa. Drought, widespread drought, increased temperatures at levels that are not fit for human life. There have been several very big studies that have connected the migration surges that Europe has experienced in the last 5-10 years to climate change. Seceta din primăvară de la noi, apoi ploile din iulie și iarăși caniculă și secetă în august. Bunicii noștri nu au văzut așa ceva, însă noi vom vedea tot mai des. Migranții din Siria și alte țări africane sunt o problemă care se va agrava. Însă ce spuneți despre un deșert în sudul țării prin Oltenia și veri cu 40 de grade în orașele României? Toate vor însemna nu doar sărăcie, ci și boli noi și în general o viață mult mai greu de trăit, nu doar în casă, dar mai ales în afara ei. Climate change is extremely challenging, and even transitioning to 100% renewable electricity won't solve climate change, but it's a key piece of the puzzle. Amy Davidson este femeia care convinge corporații și țări să treacă pe regenerabile, de urgență. Deși legea americană și nici aia românească nu prea le cere asta. Certificarea pe care o oferă se numește RE100, iar firma care obține o astfel de certificare dovedește că protejează planeta. We need to peak global emissions by 2020 and get to net zero by 2050. It's a steep curve. It's a huge challenge, but I think all of us are up for it. We can innovate. We're smart. I mean, that's what humans do. We come up with solutions to the problems that we create. Do you see something miraculous coming from the science community that can help put the CO2 back into the ground? I wish, but I do know that when we can tackle also land-based emissions, and there are definitely ways that we can be much smarter for the way we manage our agriculture and our forests to make sure that the carbon stays in the ground. So I don't know if there's something miraculous coming, but let's hope there is. But we're not going to wait for that. We're going to keep going with the solutions that we know exist today and that are better. Am fost recent la Boston, unde grupul Enel a organizat la Harvard o întâlnire cu companii și specialiști care susțin urgența folosirii energiei verzi. Apple, Google, Facebook sau cel mai mare producător de bere din SUA, Anheuser-Busch, consumă deja până la 100% energie regenerabilă. Și nu o fac doar pentru imagine. Enel este cel mai mare producător de energie regenerabilă în Statele Unite, unde companiile se întreg să cumpere astfel de energie verde. So we currently have contracts with Google, General Motors, Bloomberg,
Anheuser-Busch. We worked with wind casinos and Facebook. Those companies are profit-driven. They are process and profit-driven. Does it make economical sense for them to use renewables, or is just a marketing statement? For them, it's both. It is they're meeting their needs of not only their consumers or their requests from their consumers, it's their employees that are helping to drive the sustainability initiative. And then if it doesn't work economically, they're not going to move forward with those type of initiatives. I mean, the story has to be woven together. It has to meet a sustainability goal and meet an economic criteria. Yeah. You want to be able to tell a company that renewable electricity is as reliable as fossil fuels, and that renewables is actually cheaper, and you can also lock in the price. And so it's something that every company should look at as part of their energy mix, and ideally change to 100% renewable when they're ready to make that commitment. And there is an absolutely clear advantage to developing renewable energy and making it widespread, because it is the only energy that's going to take us into the future. All other fossil fuels are going to end, and they do in fact kill the planet. The second thing is people usually care about their own health, and they care about the health of their children and their loved ones, and burning fossil fuels, emissions that come from that, create significant health risks. Ce poți face tu pentru planetă pe lângă reciclare? O companie poate face foarte mult dacă angajează sau contractează un nou fel de specialist în energie. Toate ne l-au cumpărat recent o companie din state, se numește Enernoc și acum devine Enelix, America de Nord. Ce fac ei? Ajută companiile să consume mai puțin curent și să-l consume mai deștept, într-un viitor care se schimbă radical. I think we need to know so much about how we consume energy in our personal and professional lives, because it's changing so quickly. Things like the proliferation of electric vehicles will fundamentally change the way the grid operates. That has implications on the price of electricity. That has implications on emissions. Our team will go in, we'll take a look at your holistic energy strategy, so not just how you're using it, but again, how you're buying it and when you use it. And we'll come up with a roadmap. You can't manage what you don't measure. If you don't understand how you're using energy, then there's very little that you can do to impact it. Enel Green Power este divizia care produce energia regenerabilă. Își gestionează turbinele eoliene și fermele fotovoltaice din Statele Unite dintr-un singur centru, ca o rețea inteligentă unde fiecare generator și turbine sunt văzute instantaneu. Așa pot remedia orice problemă înainte să devină una gravă și pot gestiona energia în caz de calamitate. Da, există cel puțin un telefon roșu pentru asta. De la un astfel de centru se iau decizii complicate pentru clienți din toată lumea, însă un operator care vede consumuri prea mari în anumite zone poate decide ca anumite companii să-și oprească activitatea. I think the investments in renewables we've seen skyrocket. I think the overall impact on the grid is that it is more sustainable, and more sustainable solutions in the long run tend to depress costs rather than increase them. So I'd be very optimistic from that perspective. But again, energy is so regionally varied. There's parts of Texas where wind actually has a negative price. It's just so abundant. It actually costs to produce wind for the grid. Și în Germania sunt deja zile în care energia este gratis, atât de multă se produce din panourile fotovoltaice instalate pe acoperișurile nemților. Cu toate acestea, nu cred că vom produce mult mai multă energie decât putem folosi, mai ales că vin mașinile electrice și devin mai ieftine ca niciodată. Până și Tesla, care oferea până recent acces gratuit la stațiile sale de încărcare super rapid, a început să le taxeze pentru mașinile mai accesibile. Stația mea de încărcare din curte poate alimenta mașina direct din soare. Asta în timpul zilei, pentru că peste noapte o să iau energia din rețea. Cred mai degrabă în acest troc între mine și rețea. Cred mai degrabă că bateria cea mai bună pe care o poți folosi este rețeaua publică. The only silver bullet is a cultural change of such scale, such global scale, that people will start actually acting like the environment they live in affects them, which it does. It's just that we pretend it doesn't. Suntem dependenți de energie, dar și mai dependenți de aer și de apă. Apă curată, dacă se poate. Vedem ce putem face noi ca să oprim transformarea planetei într-un deșert ca Marte ori un bulgăre de gheață în clipul următor. Până atunci te încurajez să-ți deschizi mintea și să fii atent cum poluezi tu. Fă-o pentru tine, pentru banii tăi, pentru sănătatea familiei tale.
Până atunci, numai bine și încearcă să folosești cât mai mult transportul în comun. Noi astăzi vom folosi autobuzul autonom.